Bună, dragilor! După cum vedeți, astăzi am depus un efort și m-am pregătit. Asta pentru că mai târziu o să mă duc la un eveniment, dar acum mă pregătesc să ajung în oraș pentru că mă duc la Lorena să filmăm. Și am plecat, am o groază de bagaje în spate, am haine și chestii și am și aici și... Deci că mă măt. Mă să întârzi pentru că m-am oprit să-mi iau duș, pentru că nu mai aveam. Mamă, ce pară am mâncat, bate și vântul groaznic. Gata, ajung imediat și la Lorena. Ei, după cum vedeți, m-am pregătit. Am fost la Lorena și am filmat și am petrecut timp așa ca fetele și a fost super drăguț și mi-a părut bine că în sfârșit am avut ocazia să stăm mai mult de vorbă, pentru că data trecută la eveniment n-am avut timp aproape deloc. Și acum o să pornim spre eveniment. Ea merge cu prietenul ei și bine, mai dura, eu trebuie să mă duc în Bumezină. Și da. Pentru că vlogul meu e cam chilug până la Lorena, în sfârșit a apărut. Și așa, avem aici bunătăți. Ce bine baker, așa, și lume, foarte multă lume, spre surprinderea noastră. Da, și am și filmat, am fost productive și suntem aici, destul de drăguț, chiar foarte drăguț. Bun. În primul rând aș vrea să începem a cere scuze că începem atât de târziu. Am nevoie de înțelegerea voastră, da? S-au întâmplat niște lucruri, în sfârșit lucrurile s-au rezolvat și de acum încolo o să meargă ca la carte pentru că urmați voi și veți vorbi ei. Să mă prezint. Numele meu este Cristina Pleciu. Mi se zice Cristina Joy, ăsta este numele meu de scenă. Fac multe lucruri, printre care sunt și blogger, ca și mulți dintre voi. O fac cu pasiune și de asta mi-am și dorit să organizez evenimentul ăsta. Scopul este fix de a uni comunitatea de bloggeri. Tocmai de asta îmi doresc ca și voi să vorbiți. Înseamnă că scrii despre ceva în care crezi, înseamnă că scrii despre ceva în care crezi că va face un bine. Ne băgăm în... O să mă rog la cine care dintre noi urmează o prezentare de la Lorena Comans. Vreau să mulțumesc în seara asta sponsorilor. Vreau să vă zic că am avut foarte mulți sponsori, foarte mulți oameni care au vizat, care au răspuns aceste idei, care au zis că da, este nevoie de o comunitate de blogeri în Constanța. Mă bucur să văd că în sfârșit cineva a luat inițiativa și face câteva de bravo fetelor, bravo Adela! Hei, am ajuns acasă, m-am schimbat în pijamăluțe și, o, Doamne, sponsorii ne-au cadorisit grav. Sigur urmează un haul, chiar spunea și Lorena, eram să fac și eu. În final, clar, e nevoie pentru că e super, ne-au cadorisit cu fel de chestii și mi se pare foarte, foarte drăguț din partea lor. Per total, evenimentul a fost super drăguț, am cunoscut și oameni noi și de asemenea m-am cunoscut mai bine și cu Lorena, pentru că noi n-am avut ocazia să stăm așa și să vorbim și să ne cunoaștem și noi mai bine și cu siguranță pregătim multe surprize și pentru voi și sper că sunteți entuziasmați și eu sunt foarte entuziasmată. Chiar mi-a plăcut, a fost o seară reușită din foarte multe puncte de vedere, așa că n-am ce să zic, a fost o duminică super. Cred că în curând o să mă duc la Bulgaria pentru că sunt destul de obosită, mâine n-am facultate, așa că nu știu dacă facem vlog, probabil o să vedeți în minutele ce urmează dacă facem vlog sau nu. V-am pupat, noapte bună! Hello, bună dimineața! Știu, este o calitate extrem de mare pentru canalul de vloguri, însă filmez cu camera care filmez pe canalul principal. Asta pentru că am rămas fără memorie la telefon, pentru că trebuie să-l golesc, pentru că n-am mai golit de foarte mult timp de filmări. Astăzi este luni și este o zi super frumoasă afară, abia aștept să ies, vreau să fac niște poze pentru Instagram și am zis în prima fază Lorena spusese că o să facă un videoclip pe canalul principal, un fel de haul cu ce am mai primit în ultimul timp, incluzând și ce am primit aseară la eveniment. Însă și eu nu eram ușor în dilemă, dar după am zis că e o idee bună
După care, aseară mi-am dat seama, mi-aminteam sigur că NYX fusese sponsor la eveniment și cum de n-am primit nimic de la NYX, mi se părea ciudat, am întrebat-o pe Lorena, a zis că i-a primit și zicea că e în pungă de la Florma și eram, ok, n-am nici punga respectivă, așa că zic că e ok, înseamnă că am lăsat o mașină, după care astăzi m-am dus la mașină și nu era acolo. Și, în fine, ori am uitat să mi-o dea de la eveniment, ori am uitat eu acolo, deși se pare destul de ciudat, pentru că eram 3 persoane și 3 persoane ne-am uitat în urmă și n-am văzut nimic și, na, în fine. Și sunt puțin tristă pentru că produsele respective probabil nu le-aș fi ținut pentru mine. Dar, da, în fine, nu contează. Asta este. Și am zis că nu mai fac niciun videoclip pe canalul principal. Asta este, o să vă arăt repejor aici ce am primit de la eveniment. Ca să ne înțelegem, nu la toate evenimentele primim atât de multe chestii, în ideea că acesta a fost un fel de întâlnire cu vloggerii și bloggerii din Constanța. A fost un eveniment mai măricel, dar nu organizat de o companie. Deci aici sponsorii și-au pus amprenta pe cadouri și așa. De aceea sunt mai multe decât de obicei. Așa că haideți să începem. Unul din sponsorii mei preferați este Solaris, trebuie să recunosc, sunt foarte entuziasmată. Ne-au pus în punguțe semințe de chia, sare roz de Himalaya, arată foarte drăguț. Avem ulei de cocos, pe care știți că eu îl iubesc. Avem un Omega Forte, un amestec de semințe, covrigei sărați și musli mix fără zahăr. Și apoi aici mai avem niște chestii, probabil, mă rog, avem niște broșuri, după care avem Graphtec Design, probabil ei s-au ocupat de panou. După care avem de la Himalaya, avem o pastă de dinți, n-am încercat niciodată pasta lor de dinți. Avem un gel pentru curățarea feței, este pentru te normal și uleios. După care avem un balsam de buze și o cremă hidratantă pentru față. Un alt pachet care îmi place mie super mult și cred că am pierdut o clipă. Este vorba de Eldor Plant. Eu nu am mai auzit de ei până acum, însă ne-au pus niște chestii foarte simpatice aici. Avem aici niște prăjiturele din ceva cu semințe, cu susan, cu oricum. Arată foarte drăguț. Apoi mai avem în punguță și vlăstac de floarea soarelui și iarbă de grâu. Nu știu, sunt super interesante și sigur să iasă o salată destul de bună. De la Yves Rocher avem un catalog. Ne-au dat semințe de nalbă. Vai, ce frumos, asta n-am văzut aseară. Mama o să fie super încântată, ei plac florile foarte mult. Ce drăguț. Și un alt catalog. Și mai avem... Aici avem o cremă pentru piele sensibilă. Acesta zice că e un concentrat cu acțiune ultratolerantă pentru tănul sensibil. Nu știu ce înseamnă exact concentrat, însă pare interesant. Și mai avem aici o cremă, o loțiune pentru pielea uscată. Am primit de la Bodeca Verde un voucher de 100 de lei. Și apoi am primit pentru o reducere de 50 de lei la Amity Health and Wellness Center. Avem Pharmacy și de la Pharmacy avem un gel de duș și un gel de păr. Eu n-am mai folosit gel de păr de foarte mult timp. Am primit foarte multă mâncare, trebuie să recunoaștem. Am primit Crunchy Bars de la Isostar. Arată super bine, sunt cu miere și cu susan, eu sunt down. Și îmi plac batonele acestea, le-am mai primit la un eveniment și sunt super bune, cele de la Gerlinea. Îmi plac foarte mult, sunt cu aromă de ciocolată neagră și albă. Și am mai primit aici, tot de la Gerble,
așa se citește, îmi pare rău dacă puceți numele asta este. O cutiuță cu 4 biscuiți de merișoare și germeni de orez. Așa. După care avem acest săculeț pe care eu îl mai am, tot de la Seven Heaven. De la Gerlinea mai avem de la Gerlinea și un fel de suc, da, cu fructe exotice. Avem 4 măști, l-avem pe cer cu pineapple, l-avem pe cer cu ananas, care este peel off, mi-a plăcut foarte mult crema asta. Avem o mască hidratantă cu ciocolată, sunt foarte entuziasmată pentru asta. Și o mască cu ulei de nuci, foarte mișto. Și apoi mai avem o mască de față cu arbore de ceai și este peel off. Sunt foarte entuziasmată pentru asta, foarte, pentru că mie îmi place uleiul de arbore de ceai mereu în orice măști. Apoi am primit de la Yoko Makeup, este un brand destul de nou la noi în țară. Am înțeles că au un magazin momentan doar în București și o să deschidă unul în curând și în Constanța. Și mi-a plăcut foarte mult la produsele lor, ne-a lăsat să swatchuim, ne-a swatchuit niște farduri acolo și erau foarte frumoase, așa că o să-mi bag degetul și eu în astea. Da, sunt foarte faine și sunt, nu știu, îmi place finish-ul lor și sunt foarte cremoase. Fardurile sunt nude, pentru că mi-am spus că mi-mi plac mai mult nudurile, mi-a dat o paletuță nude și aici avem și o pensulă retractabilă, foarte drăguță, perfectă pentru pleci pe undeva. Și apoi un ruj roșu, foarte roșu, vedeam cu Lorena în seara că îl compara cu bluza mea. Și avem și un săculeț, am o groază de săculețe de genul. Aici avem de la Complexa Picol, Asociația Crescătorilor de Albine din România. Am aici un întreg catalog. După care ne-au dat miericică, este flori de tei, polifloră și flori de salcâm. E foarte drăguț ambalată. Și apoi avem o cremă de mâini cu miere și mușețel, tot de la ei, și un balsam de buze cu lăptișor de matcă, ulei de măsline și miere. Mi se pare foarte interesant că fac și produse. Și Cora a fost sponsor la eveniment și am primit fructe uscate, gen drajeuri de ciocolată cu fructe deshidratate, iar mie nu plac fructele. Ca să putea să nu pot să mă bucur de ele, dar știu că la mine în casă cu siguranță cineva o să se bucure de ele. Cam ultimele pachețele avem de la Tupperware. Avem acest bol imens pentru orice am vrea noi de la viață să facem cu el. Este imens și este roz, foarte simpatic și foarte util. Îmi place super mult. După care ne-au dat un catalog. Și ne-au dat să facem o pâine. Ne-a dat aici o rețetă de pâine. Și aici avem o pensulă, aceea pentru folosești la ungerea prăjiturilor sau ceva. Foarte simpatică. Și apoi avem și o agenduță și îmi place super mult pentru că voiam ceva de genul pentru facultate, e super utilă. Și nu în ultimul rând avem L'Occitane en Provence și au pus în această cutiuță super drăguță. Este un fel de coșuleț și e foarte, foarte simpatic. Și aici ne-am pus produsele și avem 20% reducere la orice produs L'Occitane. După care avem o cremă de mâine așa minusculă. E foarte bună pentru a ține în geantă sau în poșetuțele astea mici în care nu poți să pui mai nimic. Aici avem o cremă pentru față, tot așa în variantă mini, perfectă pentru călătorii. Și apoi avem o mostră din noul lor parfum. Doamne, miroase absolut genial. Dacă aveți un L'Occitane în oraș, puteți să treceți să-l mirosiți. Miroase, nu știu, mie miroase în prima fază a miere sau ceva și atunci și la eveniment ne-am lăsat să-l testăm. Numește Terre de Lumière. Miroase super, super bine, dacă aveți ocazie să încercați. E minunat, e primul lor parfum, dacă nu mă înșel. Super drăguț miroase și îmi place. Și am variantă micuță, să-l ține în geantă. Și cam asta a fost micul meu haul. Sper că v-a plăcut, sper că nu v-ați plictisit. Și acum va trebui să trec de aici să fac curat, pentru că e un dezastru a rămas de ieri, de când am venit. Și mi-e și foame. Și ne auzim mai târziu. Am o ținută foarte, foarte elaborată pentru a face poze, ca un fotograf adevărat, nu glumesc. Am ieșit să schimb puțin fundalul la câteva produse pe care le am și pe care o să încep să le folosesc.
sau pe care o să le folosesc oricum, în fine, chestii de astea. Și m-am îmbrăcat destul de undercover și am ieșit acum cât nu e foarte multă lume afară, pentru că mai pe seara o să se aglomereze. Și l-am scos și pe acest individ. Drumului, toate astea și în poze. Nu sunt în casă și trebuie să fac curat și nu știu cu ce să încep. Dacă ați putea să-mi spuneți voi, serios, uitați-vă puțin cum arată totul. Chestia asta s-a făcut în 2 zile. 2 zile. Ca să treceți peste faptul că arăt ca un ou, nu cred că o să mai vloguiesc cine știe ce, pentru că vreau să mă apuc de editat. Trebuie să-i trimit și materialele Lorenei pe care le-am filmat ieri și tot așa, așa că o să fie numai treabă, programări, mail-uri și alte porcării de genul ăsta. Așa că probabil ne vedem mâine sau dacă nu ne vedem în curând. Pa, pa!